Salut! Pentru gândul de noapte bună din seara asta, vreau să vă notați pe foaie, ca să țineți minte pentru totdeauna ceea ce vă zic eu aici, cuvântul responsabilitate. Și de ce spun chestia asta? O plecat în primul rând gândul ăsta de la mine, logic, pentru că, pare sau nu, eu mă consider o persoană responsabilă, care odată ce își dă cuvântul asupra unei acțiuni, încearcă din toate puterile să ducă toată experiența aia până la capăt. Și atunci, cum mi-am dat eu seama că responsabilitatea am primit-o și nu am cerut-o eu, am primit-o în mod gratuit, în mod voluntar, odată ce am devenit animator. Ei bine, fiecare dintre voi, la fel ca mine, am ajuns într-o zi în curtea oratorului. Iar responsabilitatea asta a apărut fix după ce am intrat pe poartă, automat asupra mea s-a o venit așa frumos, o responsabilitate pe care eu n-am cerut-o, dar domn Bosco stătea așa și se gândea el cu domnul Nic Savio și cu Michele Rua și eu zic, bă, trebuie să-i dăm lui Bogdan asta o responsabilitate. Trebuie să-i dăm lui Andreea Copceac o responsabilitate, o, uite, o avem și pe Aurora, îl avem și pe Matei, deci lor trebuie să le dăm o responsabilitate. Și hai să ne uităm puțin la ei. Și au văzut ce calități avem, au văzut ce defecte avem, au văzut care sunt limitele noastre, au văzut tot ce putem noi să facem și ce o să putem să facem pe viitor. Și au zis că, bă, animatorii ăștia nu sunt perfecți, nu o să fie niciodată perfecți, nu știu să facă toate lucrurile din lume, dar ei sunt super buni pe anumite lucruri și lucrurile astea o să le dezvolte în oratoriu. Și atunci s-au gândit, bă, perfect, o să-i duc la mine în curte. Stătea domnul Bosco și zicea așa, o să-i duc la mine în curte. Și în curtea asta, odată ce am ajuns, pentru că aranjat el o tras furile și am nimerit noi fiecare în alt mod, am ajuns în curtea oratorului, am trecut prin o grămadă de experiențe, am învățat o grămadă de lucruri. Am trecut prin greutăți mai mici, mai mari, ne-am dat cu capul de pereți, ne-am certat cu unii, ne-am făcut prieteni noi. Am trecut prin o grămadă de lucruri și prin experiențe super faine și lucrurile astea ne-au ajutat să creștem, să ajungem la o versiune din ce în ce mai bună a noastră și ușor, ușor, pe unii dintre noi ne-au făcut responsabili, conștienți de anumite activități. Acum când mă uit în spate, după ce mi-am dat seama de această responsabilitate pe care o am eu, mă uit altfel la activități. Și aici apare diferența dintre un animator simplu și un animator care își dă seama de chestia asta. Își dă seama că în spatele tuturor jocurilor pe care le face, că în spatele tuturor activităților pe care le face, că în spatele tuturor cuvintei pe care el le spune, există o responsabilitate. Aceea că eu trebuie să încerc să-i ajut pe ceilalți să ajungă mai aproape de Don Bosco. Și de acolo Don Bosco să preia și să le arate ceea ce vrea el pentru ei și ceea ce este mai bine pentru ei. Dar eu odată ajuns în curtea aia, trecând prin toate experiențele alea, cunoscând o grămadă de oameni, am realizat că așa cum eu am primit chestia asta și cum eu am fost o responsabilitate pentru alți oameni care m-au educat pe mine, așa e acum a venit rândul meu să educ niște copii, să port o relație foarte frumoasă și foarte faină cu alți animatori și împreună cu toți să creștem, să ajungem mai aproape de Don Bosco. Și asta consider eu că e responsabilitatea, una din responsabilitățile principale și o responsabilitate care a venit super ușor de la Don Bosco și una pentru care noi toți ar trebui să-i mulțumim. Pentru că eu întotdeauna am repet și îmi dau seama că, bă, din toți tinerii ăștia din Bacău, numai noi ăștia 50, 60, 100 cât suntem acum, numai noi am ajuns în oratoriu. Nu am ajuns toți. Ei bine, dacă Don Bosco m-a ales pe mine să ajung în curtea asta și să fac o grămadă de lucruri, păi hai să arătăm că o ales bine, nu? Mersi și noapte bună!